Scopul acestui concurs este dezvoltarea abilităților de comunicare, lărgirea sferei de cunoștințe în domeniul culturii, dar și dezvoltarea însușirilor dobândite. Pentru această ediție, cerința a pornit de la fragmentul dat ales din A patra inimă din volumul Care-i faza cu cititul de Mircea Cărtărescu. S-a încheiat a patra ediție a concursului de creație literară Scriitor pentru o zi. Care au fost cerințele pe care elevii trebuiau să le respecte? Este a patra ediție în acest an. Este un concurs care stimulează creativitatea elevilor și, deopotrivă, dorința noastră este de a descoperi elevi talentați și, de ce nu, scriitori renumiți cândva într-o bună zi. Anul acesta le-am propus un fragment din Care-i faza cu cititul, și elevii au avut următoarea cerință: să motiveze sau să-și exprime opinia legată de cărțile sau cartea care le-a marcat într-un fel lectura de mai târziu sau poate chiar viziunea despre lume și viață. Provocarea adresată elevilor a fost de a răspunde printr-un eseu de 2 până la 4 pagini întrebării: care este cartea care v-a marcat copilăria sau adolescența? Pentru a răspunde la această întrebare trebuia prezentată cartea care le-a marcat copilăria sau adolescența, ce emoții le-a stârnit, în ce fel i-a schimbat. Spuneți-ne câteva cuvinte despre ediția din acest an și care au fost rezultatele. Ediția din acest an a fost o ediție un pic ieșită din tiparul obișnuit. Dacă la edițiile anterioare au avut libertatea de a crea pornind de la un fragment de operă literară, de data aceasta le-am propus o altfel de provocare. I-am îngrădit oarecum cerându-le o carte care i-a marcat într-un fel sau altul în viața lor. Și poate că acesta a fost motivul participării mai puțin numeroase decât la edițiile anterioare. Am avut 102 participanți din 18 județe, așa că avem participare națională, 28 de premii și 32 de mențiuni, din care avem 7 premii câștigate de elevi ai liceului nostru. Printre cărțile pe care elevii le-au putut folosi ca sursă de documentare s-au numărat Lectura pe înțelesul tuturor de Nicolae Manolescu, Ce rost mai are să citim literatură de Sanda Cordoș, Cărțile care ne-au făcut oameni de Dan Mihailescu. Juriul concursului este alcătuit din personalități literare maramureșene și reprezentanți ai organizatorilor. Se vor acorda diplome câștigătorilor, precum și adeverințe de participare profesorilor îndrumători.